o duc în țara aia, la primit. Dansează, mă. Lasă-o, dă-o drept de jos. Dă-i mă cum e. Dă-i, din buric. Așa. Bă, stai, că dădea fișier virusat. Mergi? Mergi, mergi. Mergi banda, mergi. M-ai uitat de seară pe YouTube. Sau ai văzut ceva? Ai văzut vreun băiat? Îți plac bărbații? Da, a văzut cum e cum așa. Îi place de tine, s-a îndrăgostit. Cine, moașa ăla din mașină? Da? Are pas de creștinat. Ce tu ce ești? Are pas de mă faci să râd. Nu vrei ce mă cheamă pe rezant. Mă faci 5 plus 5. Cât? 5 plus 5. Rio, bagă. Oi, mai știi. 10 ori 10? 10 ori 10. Pelea. Se fac 5 plus 5 legat de 4. Legat de 4. Legat cu 4. Legat? Legat 4? Da, mă, dar sau ce faci? Legat cu 4. 25. Hai mă, dansează. Așa. Hai, dar când? Să cânt? Da, sunt ceam. Eu dau. Cum faci să dau? Ce? Da, mă, las. Hai, mă, mai dansezi? Mă duc pe tramvai. Mai așteptam, mă, că s-a șters. Am zis, am treaba, pa. Nu să mai țin. Mi-a dat Ia, mă, fișier crezi. virusat și s-a șters. Trimite și eu.